fiecare cale. Ești pe calea vieții sau ești la vânzare. Hai, deschide Biblia și ia-te la lumina și-a să vezi de la-i pe Domnul viața ta. Adevărul e adevăr, chiar dacă doare. Adevărul va rămâne în picioare. Adevărul e Iisus care m-a eliberat. Adevărul viață veșnică. Adevărul e adevăr, chiar dacă doare. Adevărul va rămâne în picioare. Adevărul e Iisus care m-a eliberat. Adevărul viață veșnică. Ne pregătim aici, de șoiechii ne-am pregătit. De șutul gata, să te gână aici. Poate să se mântuim prin fapte bune, numai când adevărul îl va spune. Nu prin fapte și prin har, mântuirea e dacă prin credință fac ceva iubit. Să vă mișto? Adevărul e adevăr, chiar dacă doare. Adevărul va rămâne în picioare. Adevărul e Iisus care m-a eliberat. Adevărul viață veșnică mi-a dat. Adevărul e adevăr, chiar dacă doare. Adevărul va rămâne în picioare. Adevărul e Iisus care m-a eliberat. Adevărul viață veșnică mi-a dat. Adevărul m-a convins să-a dat lumină și-am văzut că nu era pe calea bună. Adevărul m-a trezit tot ce ne-am părăsit. Cu Iisus pe calea vieții m-am pornit. Adevărul, adevăr, chiar dacă doare. Adevărul va rămâne în picioare. Adevărul e Iisus care m-a eliberat. Adevărul viață veșnică mi-a dat. Adevărul e adevăr, chiar dacă doare. Adevărul va rămâne în picioare. Adevărul e Iisus care m-a eliberat. Adevărul viață veșnică mi-a dat. Adevărul e adevăr, chiar dacă doare. Adevărul va rămâne în picioare. Adevărul e Iisus care m-a eliberat.